Yo! Mă invităm în scenă pe cel mai becher băiat! Yo! Man, what's up? What's up, ca șmecherii, odată? Rămânește, mă! Atât odată, mă, ca șmecherii. Pe tine mai târziu, fraților. Pupa! Pe din. Dea drați în el. O să vă povestim viața noastră distrată! Yo! Da, copie! 50 Cent, din nou și din nou! Bagă bere! Asta, să se știe, a fost la șmecherie! Bagă cu metre! E foame de bani, băieți! Lumea trebuie să știe ce pentru frăieri sunteți! Ce vă caracterizează pe voi în mod general în viața de cartier pe străzi? Zi bere! Ce are ăsta, mă întreb? Frate, Eu cred că o să plec, asta e misiune de drogat. bă, stai, ce-am, ce eu să fac să vă povestesc dacă îmi dai un spray de odorant și un Man of City câți fac graffiti pe pereți? Zici și tu. Ce are ăsta? Nu știu, ce are ăsta, mă? Ia zi. Eu am să zic. Nu mai zic. Zi, mă. Nu mai zic. Hai, mă, zi. Hai, mă, zi. Da, mă, când vreau să zic, bă, Nu mai, gata. băgat publicitate, Nu mai, zi, mă, la publicitate. Eu am să fac... dată și Păi de ce nu mă lași? Mă, gata, zi. Că vei cum mă faci să plâng. Pe blocurile, zi, mă. Ce are ăsta, mă? Mă, trebuie să mă dai ceva. Ce are ăsta, mă? Am luat-o când am cântat cel mai plăi. În 2007 am cântat pentru Adrian, pentru ăștia și mi-a dat frate. Ce are ăsta, mă? Ce ai, mă, zi? Medalie, ochelari, bască... Nu, ce are ăsta? Ce are? Ăsta. Ăsta, care? Nu te vezi de un bulagiu. Bere, dacă vei stai ce-i stoc, că să moară familia mea, să luăm cu ușor, mă. Mă, că nu te închil, mă, nu te moară familia mea. Bă, să moară copiii mei dacă nu te stai. Bă, bă, că aveți pă! Eu să mă, tipul cu... Bă, gata, bă, bulagiule, familia mea, ce faci? Să moară familia mea, să-ți fac de fac, să-ți dau să te bulagiule. Mă, ce-a spus? Nu te mai băgea, bă, că e strag buna de-astea. Bă, e de ăsta, ia veni homea, bă, să nu geagă. Bă, eu nu mai sunt în cadru, mă, că... Gata, am, bă, moară familia mea, vă fac pe voi. Bă, aia de acolo care râdeți de noi, de proiecte ăștia trei. Doi, de fapt, că eu nu mă bag. Nu mai râdeți. Nu mai râdeați și veniți aici la noi să vă fac. Vă spunem piesa noastră care ne caracterizează. Yo, man, yo. Hai, mă, dai drumul la melodia 4. Hai, băgăm muzica atunci. Ia te bere, plede, bă, cum intră asta, ia auzo. Auzo pe asta, nu? Beat. Mulțumim pentru atenție! Mă, trebuie să te scupați pe mine, mă băgați cu seamă. Tu faci ce? Faci că mi-e seama? Băi, bulangiule, ia că retrageți cuvintele, bulangiule, că te dărâm. Retrag cuvintele, bag pula în gura ta. Nu, și nu că e camera. Nu, fără că asta e mai ire. Te în direct? Da. Mai aude mamele lor. Deci, încă o dată vă zic că aici este cenzurat, băieții mei. Cenzurat pe drept, care sunt direct. Aici este necenzurat. Deci vă rugăm, frumos, acest medaliu. Eu am crezut că sunt la stupide surprize și voi m-ați adus să nu jur, să nu... De mine când, bă? Eu când cu mine, mă, cu cine când? Euroiu. 50 Cent mi-a propus o colaborare, dar... E 50 Cent jumate, adică 50 mai jumate. Ce te băgi? Am uitat pe cartea de... Bă, nu mai te băga! Bă, stai că să mor cu privii. Zic-o, mă, că acum. A tras să stau să mor, mă. Ne scuzați, dar el a tras el o unitate în venea și e luat omul și cere, dar n-aveți ce să dăm. Că eu n-am marfă la mine, ăsta ai marfă? Și varza astăzi. N-am marfă, nu? N-a băgat-te la unii, că l-am și eu. Uite, băi, e bun. Ce dracu mai adus pe ăsta, mama, și cântat aici? Dracu, am minți, că... Ia revenit. Ia revenit.
E foame de bani, e foame de bani, băi. E foame de bani, e foame de bani, băi. Fiindcă știe, tot ce știe, fiindcă bine. În cartierul ăsta trebuie să fii șmecher ca să fii șmecher. Dacă nu ești șmecher, ești șmecher. Dacă ești prost, ești prost. Corect. Zici tu o piesă vere? Zi-mă ceva cu... Mașinuța mea merge strună. Mașinuța mea merge strună. Mașinuța mea merge. Ultima mea piesă a fost aceasta. Cu mașinuță. Reclamă la Asirom. Mi-am luat mașinuță să știe. Este parcată... Unde era păzătat-o? Care e o? În garajul ăla, de unde am luat. Te-am băgat-o la pâine. Este parcată mașinuța mea. Dragi știa unde e, că nu știu. În fine. Stai să fac eu timp la căciună. Hai să face timp. Nu ne place manele. Nu ne place asta muzică la fără șmecherie. Manelele nu e frumoase. Băi, manelele... Cum mă să nu manele? Pui mâna pe ele, manele... Da, mă, caților, nu alarma, nu băi manele. Mătii. 2-3 de gabori pe 3 de femei care se dea de cuci din bun la... Zi-mă acolo ăsta, nu. Retrage. Nu retrag cuvintele? Nu trebuie. Plec de la această emisiune pentru că sunteți... Bă, nu mai puși zice că am ăștia în emisiune, mă. Adică că faceți noi o treabă. Păi puși, mă, ăștia de la BUG, Ion. Dacă era de la Friday, îți invitam mamă și de la... Dacă era de la noi de aici, îți invitam mai aici. Mai ziceam, că e din Valentina, sunt impresar, am să vă fac formație ce sunt vostru. Veți să fiți împreună o formație unită. Altceva noi? Iar. Avem mai ceva în cap? Băi, mă luat la mișto? Am aici $1.000.000 de... Am căcat pe spate unde? Bă! Am $1.000.000 pentru voi, vreți să... Auzi că mașina cu pene pe spate o am? Da? Bă, de unde ai venit? Bă, tu de unde ai venit? Sunt de la... Bă, de unde ai... Am de la Casa Nova și vreau să... De la Casa de Foc, de la Casa Nova de Music. Alvați copiii? Nu, mă, muzică! Ce muzică, mă? Am aici $1.000.000. Ia, mă, da. Păi trebuie să sunați contractul. Mărunt sau... Ia, mă! Chitanță! Păi îți dăm bani ăștia, iure! Suntem la bancă. Bă, tu bai mie... $1.000.000 pentru voi dacă vreți să semnați contractul. Mă, vere! Eu să spun... Să spun pe drept, n-am pix. N-am pix, dar am pastă. Ăsta e $1.000.000. Da? Ce vrei cu $1.000.000 în casă? Nu mă, nu. Ai vrei să dai cine 10 până mâine? Să mă am 5.000 și eu să mă am pentru pâine. Pentru pâine am 5.000, n-am mai mult. Mi-a rămas mie 3.000 de la Paris. Dar mă duce sunt! Bă, ăsta, berbedeul. Da, frate, 5.000 de euro n-am. Gata, mă, peste. Băi, ce faci acolo? Băi, să moară familia mea de acolo! Ia uite, mă, cine-i ca mă? În numele Tatălui, Tatălui... Pocăitule, dă-i drumul de... Next! Altceva, frate, că nu mergea. Se pare că e o preselecție. Am tras 3 ani de Bine vere! Am auzit te muci aici! Am pep să moară familia mea, dar pe spatele. Mama, are blană pe spate. Mama, moară familia mea. Ce faceți, mă? Domnul